Am auzit că a fost sfântă, da, am auzit și că a făcut ceva minuni, dar nu știm foarte multe lucruri. Dacă ne puteți spune, chiar vom fi foarte recunoscători. Da, ce să vă zic? Și felicitări pentru... Văd că este foarte îngrijită, adică am trecut și pe la actori, am trecut și pe la... Ceva. Aici e sufletul, să zic, al meu sau al nostru, că împreună, nu fac totul singur, adică mă ajută și anumite persoane care se implică cât de cât. Felicitări. Dar și-au trăit, să știți, revelații aici. Așa ca să vă povestesc despre puțin istoricul, mormântul mi s-a descoperit de aproape 16-17 mai mult, cred, nici nu, dar era complet părăsit, să știți. Nici Sfânta Cruce nu era. Dar așa a fost lucrarea Domnului, mai ales că se scăpări, Da. ca să se descopere, pentru că numai și numai revelații de atunci. Numai și numai aici miroase amir, izvorăște mir. S-au vindecat oamenii de cancer în fază terminală. Și-au găsit oamenii împăcările în familie. Cei care aveau așa umflături, aici, da, aici vin medici și cer și ulei sfințit, aici de peste tot, medici de la toate spitalele. Ca la Arsenie Boca. Exact, dar aici, să vă spun ceva, această icoană care vedeți acolo a apărut pe cer și nu totdeauna cu oameni, ca mărturii să vadă și ceilalți oameni, știți? Da, deci foarte multe și nu numai vindecări. De exemplu, erau persoane care nu aveau servici. Și au venit, s-au rugat? Dar stați o secundă, pe loc! Ați văzut așa ceva? Deci ținea mâna, a venit un minut asta. Un minut. A stat aici, a pus mâna acolo, n-avea de muncă. Și și-a găsit pe loc. Știți, poate vi se pare ciudat, poate și amuzant, dar eu vă spun ceva. Dumnezeu este viu și lucrează prin sfinți, pentru că Părintele oricum e în cercetare de canonizare și lucrează prin sfinți pentru a ne ajuta. Deci încă nu este canonizat. Pe ca să fie canonizat, trebuie să fie scos de aici. Da. O să fie foarte multă lume interesată și mulți cum pare că nu o să știe despre mormântul ăsta. Se află în Belu, în București. Poate cineva care vrea să vină aici să se roage sau... Păi puteți să spuneți, tocmai de aceea am și vorbit, adică despre minuni. Vă dau și un pliant despre activitatea Părintelui, despre revelații. Deci, mare drag. Aici e totul deschis și nu vorbesc numai eu. Această soră, da, ea spune tu ce minune ai trăit la Părinte, apropo de Flacăra. Cu fată. Ascultați o mare minune. Vorbea cu un băiat și cu sine că ea se ruga la Bunul Dumnezeu, noi am crezut că se roagă ca să fie căsătorească. El s-a rugat în timpul ăla să-l întoarcă la credință. Dacă o fi soarta, partea,